Mamă, Tiri vine să moară filmul. Mai bine tirul pe cea mai și mai bine. Bani. Ăștia cu tine au bani să mor. Ăia cu tine au bani și vezi că te și Serios? făcă ăla. Au 3000 pe Mamă, asta joacă pe fisul că vine tir. Ia stai, șefule. Stai puțin, bă. Avea lemne, băi. Nu oprește, bă. Băi, dacă nu... Salut. Salut, frate, am și eu o fantezie, văd că sunteți bărbați bine, tatuați, făcuți. Vă fac și eu o muie. A? Dacă ne dai și bani. Să vă dau bani? Că nu vezi ce fețe aveți să moară, mă. Deci că sunteți tren. Moară familia mea dacă îi cunosc. M-am jurat pe familia mea. Au trecut să mor eu că v-am sunat sau ceva. A sunat, bă, să mor eu dacă Aprinde lumina. Să mor dacă îi cunosc. De unde sunteți? Sunteți de aici? Băi, Adevărat? dați la muie, vă rog, dați la muie. Auzi, Sermine, că Luată-l sunt de la mașină. București, sunt ai tăi. Sermine, Luați-i mașină, luată-l în mașină, băi băieți, luată-l în mașină. Dați-l mașină, vă rog eu. Face și cur, face asta, să moră, cură. Aveți grijă, drum bun. Sermine, sunt de la tine, de la București, auzi. Auzi bine că sunt din București. Cu ce foc a zis dreața de om? Să moară vărul tău dacă nu sânge albastru, să moară copiii mei dacă nu... Îi făceam praf pe amândoi să moară tăicuțul meu. Îi tăiai. Ce făcea ăsta o muie de mureau ăia aici? Să moară familia mea cât ar fi de mari de nu-i... Da, mă, tu cele să moară familia. Ce muie le făcea ăsta să moră? Bine, eu sunt buro pe bricea, nu te-a pula ta. Doar dacă a apucat să îndrăznească să-i facă ce a zis el, îi tăia pe toți. Auzi ce zice unul, George, bă, să moară familia mea, ăla e unchiul meu. E electrician, e la muncă acolo în Timișoara, auzi.